Salutare, dragii mei! Eu sunt Romina de la Cooking Food 1981 și astăzi am să pregătesc o prăjitură delicioasă cu prune. Pentru această rețetă de prăjitură avem nevoie de următoarele ingrediente: 250 g de făină albă, 180 de g de zahăr, 3 ouă, 250 de g de iaurt, 100 ml de ulei, un plic de zahăr vanilinat, un plic de praf de copt, o esență de vanilie, zeamă de lămâie, coajă de lămâie, puțină sare și 400 g de prune. Punem ouăle în bol. Adăugăm zahărul, puțin câte puțin, amestec. Adaug zahăr până îl punem pe tot. Dacă doriți, puteți să folosiți mixerul. Eu am preferat de această dată să folosesc lingura de lemn pentru a amesteca. Adaug zahărul vanilinat, amestec. Adaug și praful de sare. Adaug iaurtul. Amestec. Adaug uleiul și amestec. Adaug esența de vanilie. Adaug și zeama de lămâie. Amestec. Adaug și coaja de lămâie. Pun praful de copt în făină și am să-l amestec. Acum am să pun făina, puțin câte puțin, pentru a nu se forma cocoloașe, și amestec.
Am să torn compoziția în tava tapetată cu hârtie de copt și puțină făină. Am pus compoziția pentru prăjitură în tavă, acum am să desfac prunele. Acum am să pun prunele peste compoziția de prăjitură. Vom pune prăjitura la cuptorul preîncălzit la 180 de grade timp de aproximativ 30-40 de minute. Vom face testul cu scobitoarea ca să vedem dacă este coaptă. A stat prăjitura la cuptor timp de 35 de minute. Am scos-o din cuptor, am pus-o pe masă. Am să o scot din tavă și am să o las să se răcească aproximativ 15 minute, după care se poate servi. Dar înainte am să presar puțin zahăr pudră deasupra. Am presărat zahărul pudră și acum am să las aproximativ 15 minute să se răcească. Aceasta a fost rețeta mea. Dacă v-a plăcut această rețetă, vă rog să dați like și să vă abonați la Cooking Food 1981. Vă mulțumesc!